Probabil cel mai cunoscut simbol din Brașov, sau Kronstadt, cum îi spuneau sașii, este Biserica Neagră. Toată lumea o filmează când ajunge aici, așa că am făcut-o și noi în stilul pe drumuri. Dar, dincolo de zidurile de piatră, se ascunde o istorie care a supraviețuit focului și timpului. Înainte ca această construcție monumentală să domine centrul, aici se afla o mănăstire catolică a ordinului Premonstratens. În jurul ei a înflorit așezarea numită Corona, nume documentat încă din secolul al XIII-lea. Se spune că coroana din stema orașului vine de la o legendă. S-ar fi găsit coroana unui rege maghiar chiar pe locul unde s-a ridicat orașul. Mai târziu, în maghiară, orașul a devenit Brașov, iar pentru o scurtă perioadă din istoria recentă, între 1950 și 1960, a purtat numele de orașul Stalin. Pe măsură ce comunitatea devenea tot mai prosperă, locuitorii au simțit nevoia unui edificiu care să le oglindească mândria și credința. Astfel, spre finalul secolului al XIV-lea, a început construcția acestei biserici gotice impresionante. Timp de aproape 100 de ani, meșteri pietrari din Cluj, Sighișoara sau Coșice au lucrat cot la cot. Ca model, au ales ceva grandios, Biserica Sfântul Sebald din Nürnberg. Iar rezultatul? O capodoperă, cu un portal vestic atât de bogat decorat, încât rămâne până astăzi una dintre cele mai valoroase piese arhitecturale din Europa. Inițial a fost romano-catolică, dar secolul al XVI-lea a adus o schimbare majoră. Odată cu reforma luterană condusă de Johannes Honterus, biserica a devenit evanghelică, transformându-se rapid în nucleul culturii umaniste și centrul spiritual al întregii comunități săsești. Însă, în aprilie 1689, destinul orașului se schimbă. Un incendiu devastator lovește Brașovul. Flăcările înghită acoperișul, iar șarpanta uriașă se prăbușește în interior, lăsând în urmă doar ruină și cenușă. Pereții, înnegriți complet de fum, au dat naștere numelui care avea să dăinuie peste secole: Biserica Neagră. Reconstrucția nu a fost una rapidă, a durat aproape un secol. Dar întreaga comunitate a participat, prin muncă, prin donații și implicare directă. S-au reconstruit bolțile, s-a ridicat o nouă șarpantă și interiorul a fost complet reorganizat, reflectând acum structura socială a vremii. Stranele aveau locuri fixe pentru membrii sfatului, profesori sau meșteșugari, iar galeriile laterale erau rezervate calfelor de breaslă. Era un loc unde participarea întregii comunități era esențială. Unul dintre cele mai surprinzătoare elemente este colecția de covoare orientale aduse din Anatolia. Acestea nu erau doar obiecte decorative, ci donații prețioase ale negustorilor brașoveni, semne de credință și statut social. Astăzi, cele aproape 200 de piese fac din acest loc un tezaur unic în lume. Muzica a completat întotdeauna atmosfera sacră de aici. În secolul al XIX-lea, berlinezul Karl August Buchholz a creat o orgă monumentală cu aproape 4.000 de tuburi. Este și astăzi cea mai mare orgă mecanică din România, iar sunetul ei este pur și simplu copleșitor. La fel de impunător este și altarul de 17 metri înălțime, o piesă rară a romantismului german, sau amvonul din 1695, centrul vieții religioase. Biserica Neagră nu este doar o clădire, ci inima unui întreg ansamblu istoric care cuprinde biblioteci, arhive și colecții de artă liturgică. După numeroase restaurări, astăzi spațiul este luminos, cald și pregătit să spună povestea unei comunități care a pus întotdeauna cultura și educația pe primul loc. Dar stați, că Biserica Neagră are și niște secrete pe care mulți turiști le ratează. Dacă te uiți sus, pe zidul de nord, vezi statuia acelui copil care pare să cadă? Legenda e destul de întunecată. Se zice că un meșter invidios și-ar fi împins ucenicul de acolo. Iar dacă te uiți pe zidurile exterioare, poți găsi chiar și o ghiulea de tun rătăcită dintr-un vechi asediu. Dacă te uiți atent la băncile vechi de sute de ani, vei observa niște scrijelituri. Să nu crezi că e vandalism modern.
sunt însemne ale breslelor sau ale elevilor de acum un secol sau două. Se pare că oamenii aveau același obicei de a-și lăsa amprenta pe unde treceau, chiar și aici, în casa Domnului. E o biserică care a văzut la propriu de toate, foc, războaie și reforme. Sper că v-a plăcut această incursiune prin istoria Brașovului, văzută prin obiectivul nostru. Dacă simțiți că aceste povești merită duse mai departe, ne-ar ajuta enorm un share. Poate aveți un prieten care iubește Brașovul la fel de mult ca noi. Și, desigur, dacă vreți să ne însoțiți în continuare pe drumul spre alte locuri cu suflet, apăsați butonul de subscribe și clopoțelul pentru a fi primii care află unde ne poartă pașii data viitoare. Voi, ce simțiți când pășiți în răcoarea acestor ziduri vechi? Aveți vreo amintire specială din Brașov? Lăsați-ne un comentariu mai jos, chiar ne face plăcere să stăm de vorbă cu voi. Până data viitoare, rămâneți curioși și ne vedem pe drum.